Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou vlog. Numele meu este Jicu și astăzi mă aflu alături de prietena mea Ildi. Salut! Și astăzi o să facem un vlog cu am-nam și o să fie ceva întrebări super delicate. Da. Așa, încep eu sau încep tu? Începe tu. Încep eu? Da. Vrei să plângi la început? Nu. Poți să începi. Dar trebuie să fii foarte sinceră. Da, foarte, foarte. Sigur? Sigur. Nu mă minți. Nu. Așa. Așa. Câte întrebări punem? 5, 5, 10, 10. 5. 5, femeia. Așa. Deci prima întrebare. N-am copiat la un examen la școală. Am. Sigur? Da. La ce examen ai copiat? La istorie. Eu la teche. Deci una. Ia uzi, asta e pentru tine. Eu nu lucru, deci numai pentru tine e asta, dar și eu am lucrat. N-am luat concediu medical ca să lipsesc intenționat de la serviciu. Nu. Clar. Am fost bat noaptea 25 să mai meargă. Așa. N-am făcut sex în mașină. Am. Ia. Dragoste, adică... Cât e ăsta? 3? 3, da. Mai 2. N-am avut relație de tip one night stand. Adică o singură noapte. Da. Nu. N-am avut. Suzy! Vine aici. O vine Suzy. Face gălăgie și vecina de jos bate în țăviară imediat. Așa, cât e mai am una, nu? Nu te uita. Așa, să fiu rău? Poți să fii și rău, da. Să fiu rău? Da. N-am făcut oral partenerului sau partenerei. Hai să scrii sinceră. Nu. Ce nu? Am. Ai? Am. Am. Da. Hai să văd. Bun. Nu mai ai o întrebare? Atât? N-am făcut sex anal. Stai. Nu! N-am avut o aventură de o noapte. Dar am pus eu întrebarea asta. Păi și ce contează? Și iară? Iară, da. Păi dar ți-am spus că am. Am, bun. Mamă. Nu mai zis. Bă, cum să nu ți-am spus că am? Câte întrebări are, fraților? Mă bubuie acum. Oricum numai 5 întrebări, nu? Pă 5, dar din 700 câte le ai? Uitați-o pe Suzy. Miau. Să-ți iau șoricile ăla să mă joc. Stai așa, stai că trebuie să caut. Stai că Miau tot ce vreau. Azi sau mâine? Nu, azi. Poți să trag un pui de somn? Nu. Stai că asta cu aventura te-am întrebat. N-am uitat numele unei persoane cu care m-am culcat.
N-am eu. Eu n-am uitat, tu? N-am. Mai mult sau mai puțin, nu mai știu. N-am pus în practică fantezii sexuale. Bun. Suzy, ea e Suzy, sau cum îi mai spun eu, Lucy meu. N-am participat la jocuri erotice. Adică, jocuri erotice. Joculețe, filme. Gen striptease și din ceva alea de și... genul, da. Am. Ui! N-am sărutat pe cineva de aceeași sex. Nu! N-am. Eu cred că deja câte întrebări am avut? Mai unul. Mai? Așa. N-am fost îndrăgostit de profesorul meu. Sau profesoară, mă rog. Nu neapărat că am fost îndrăgostit, dar am vrut să mă bardesc. O profesoară de română. Nu, au fost bună în dragi. Nu. Lucy, Și ultima întrebare. n-ai pus cam multe. N-am fost dat afară dintr-un bar. Nu. Pe mie toată lumea mă place, le place că mă duc în birt, că eu le dau de băut, la gagici. Na, bun. Te mai Deci întreb? gata. Nu mai, gata. Cât ai pus? 6. Trebuie să mai pun și eu una. Mai pune și tu una. N-am sărutat un animal. Mamu, am țucat-o pe Lucy. Pe Suzy, cum o cheamă? Suzy. Suzy. Nu, hai că spun eu. Bun. N-am, adică aș sau n-aș face sex cu un animal pentru 1.000.000 de euro. N-am. Depinde ce animal e. Adică... Da. Nu știu ce să zic. Bă, totuși e 1.000.000 de euro. Da, dar nu. Depinde și de animalul ăla cum e. Bine, la mine n-ar fi o problemă. Adică la mine, la bărbați, în general. Nu știu ce să zic. Lăsați în comentarii dacă aș face sau n-aș face cu sex cu un animal pentru 1.000.000 de euro. Să văd ce ziceți. Lăsați în comentarii. Nu? Să vedem. Să lași în comentarii și le citim noi. Dragilor, cam asta a fost vlogul nostru de astăzi. O să găsiți în descriere Instagramul meu, care îl știți, Jicu93, Jicu93 oficial pe TikTok. O să vă las și adresele lui Ildi de Instagram și de TikTok în descriere. Puteți să vizualizați profilul. Dansează bine, rupe bașii și alte chestii. Aoleu, trebuie să tai la montaj treaba asta. De ce să tai? Că te arătăm pe pat numai. Ce ți-am făcut? Sigur. Dacă se interpretează greșit. Dar te-am pupat pe față, ce ai? Ai vrut să mă pupi? Da, și tu ți-ai tras. De-am vedea să te pup. Că mă văd alte gagici. Dar nu pai. Nu-i mai las. Aoleu. Wow! Da, dragilor, o să aveți Instagramele noastre în descriere, TikTok-urile noastre în descriere, toate rețelele noastre în descriere. Vă pup Vă și pupăm! numai bine!